Ampla acțiune vizează 20 de grupări infracționale. Ancheta coordonată a procurorilor de ICOT a fost declanșată ca urmare a faptului că în ultimele luni lideri ai unor importante grupări de criminalitate organizată care acționau în vestul Europei au revenit în țară ca urmare a pandemiei și au reluat aici parte din activitatea infracțională. De ce te-au ridicat? Ce ai făcut? Vindeai droguri? În peste 69 de locuințe au descins mascații și procurorii în această dimineață în Constanța. Operațiunea Omaha, derulată de oamenii legii, vizează un grup infracțional organizat specializat în trafic de droguri de risc și spălare de bani. Oamenii legii au descoperit faptul că din 2017 grupul infracțional organizat constituit inițial de 9 persoane, la care ulterior ar fi aderat aproximativ 50 de persoane, ar fi acționat pentru procurarea, prepararea, stocarea, distribuirea și punerea în vânzarea drogurilor cunoscute sub denumirea de etnobotanice. Au fost aduse pentru audieri 111 persoane. După audierea acestora, procurorul de caz din cadrul DICOT va lua măsurile legale care se impun și totodată urmează a fi centralizate și rezultatele și bunurile care au fost ridicate în vederea indisponibilizării. Grupare ar fi acționat în municipiul Constanța, dar și în zona sudică a litoralului, respectiv în Eforie, Techirghiol, Tuzla și municipiul Mangalia. Peste 15 kg de droguri ar fi vândut indivizii până în prezent, pentru care au încasat aproape 1.300.000 de lei. Și în Craiova s-au derulat în această dimineață razii de amploare. Procurorii de ICOT din Craiova împreună cu ofițeri de poliție judiciară au făcut 23 de percheziții domiciliare. Printre suspecți se numără și cunoscutul om de afaceri, fostul iubit al vedetei de televiziune Bianca Drăgușanu. În acest caz, oamenii legii au destructurat o amplă rețea de proxenetism și trafic de persoane. De ce s-au acuzat? Credeți că sunteți vinovat? Potrivit DICOT, perchezițiile efectuate de procurorii din Craiova au vizat un grup de infractori aflați în închisoare care au racolat pe rețele de socializare mai multe tinere pe care le-au obligat apoi să se prostitueze în străinătate. Dacă refuzau tinerele, erau sechestrate, șantajate, violate și bătute. Din datele existente s-a stabilit că gruparea a fost condusă din anul 2008 până în 2011 de un membru marcant al lumii interlope, pe atunci închis prin intermediul locotenenților aflați în libertate. Una dintre persoanele care ar fi condus operațiunea ar fi cunoscutul om de afaceri care a fost dus deja la sediul DICOT Craiova. Membrii grupării duceau fete în Germania, Italia, Spania, Marea Britanie și Elveția, obligându-le să se prostitueze, iar banii astfel obținuți erau folosiți pentru investiții imobiliare în țară și în străinătate. Activitatea grupărilor infracționale din toată țara se referă la trafic de droguri de risc și de mare risc, trafic de persoane, proxenetism, trafic de migranți, camătă, criminalitate informatică, evaziune fiscală, spălare de bani, contrabandă, trafic de migranți, înșelăciune sau șantaj. Perchezițiile se derulează concomitent în București și în județele Botoșani, Suceava, Iași, Neamț, Galați, Vrancea, Covazna, Brașov, Buzău, Prahova și Dâmbovița. Mai sunt descinderi și în Constanța, Călăraș, Argeș, Dolj, Gorj, Olt, Vâlcea, Alba, Timișoara, Arad, Satu Mare, Cluj și Bistrița Năsăud.